Bine ați venit în Geraș. Este cel mai bine conservat sit arheologic sau cele mai bine conservate ruine ale unui oraș roman, greco-roman din afara Italiei. Am ajuns în fața intrării principale a castelului Alioli, Aljun, cum s-ar spune. Al Hashem se numește restaurantul la care am mers. Este, cred că, cel mai cunoscut din centrul Amanului. Bună dimineața într-o nouă zi în Iordania. Astăzi mergem către Geraș sau Geraș, unul dintre locurile aproape la fel de renumite ca și Petra. Aseară am avut probleme în sensul că ne-a uitat cheia de la cameră, am intrat după o oră, astăzi avem cheia noastră proprie. Așa e frumos să-ți aduci aminte de excursii când ai peripeții cum au fost cele de la aeroport din prima zi. Că tot îmi place să conduc și m-am obișnuit cu condusul prin Aman. Dăm o tură cu mașina și ne vedem în Geraș. Nici nu am dat jos bine din mașină, aici la site-ul arheologic, și venit în Beduin cu Cămila. Cine vrea o plimbare cu Cămila? Bine ați venit în Geraș sau Geraș. Sau Garaș. Sau... Da. Depinde de una dintre denumirile pe care le-a avut pe parcursul timpului. Este cel mai bine conservat sit arheologic sau cele mai bine conservate ruine ale unui oraș roman, greco-roman din afara Italiei. Da, corect. Acesta se găsește aici în Iordania. Primele mărturii despre Geraș sau primele descoperiri arheologice datează faptul că acest loc a fost locuit înainte, cam în jurul anului 6500 înaintea erei noastre. Importanța acestui oraș a crescut odată cu venirea romanilor, de fapt, pe aceste plaiuri. Romanii au venit și au dezvoltat un adevărat oraș aici. Ceea ce vedeți în imagine, cum se numește. Poarta lui Hadrian a fost construită undeva în jurul anului 100 după Hristos, dacă mi-aduc eu bine aminte, în cinstea împăratului. Vă reamintesc că pe aici a trecut și Traian, cel care a unit triburile arabe sub conducerea Romei în anul 103. V-am spus că și la Petra mai sunt rămășițele unui arc dedicat acestuia. Haideți să facem o plimbare și să vă arătăm câteva dintre locurile din Geraș, cel mai important sit arheologic după Petra. Din Iordania, da. Se presupune că în epoca de glorie sau în partea cea mai glorioasă a acestui oraș, el era locuit de aproximativ 20.000 de locuitori, ceea ce e foarte mult pentru acele timpuri. Închipuiți-vă că sunteți într-o piață romană, cu magazine stânga-dreapta. De ce au rămas aceste ruine într-o stare atât de bună? Datorită faptului că au fost îngropate în nisip câteva sute de ani, poate chiar 1000 și ceva de ani. Acestea au fost descoperite, sau primele săpături au început să fie făcute în anii 1920. Și de atunci se tot continuă în tot parcul arheologic și se mai descoperă ruine romane.
spatele meu se află templul lui Artemis, zeitatea care se consideră protectoarea orașului de aici. Clădirea împreună cu toți stâlpii corintieni n-au fost finalizați niciodată de fapt. Cel de-al doilea amfiteatru, cred că tot undeva la 2000 de persoane intrau pe scaune, să zicem așa, așezut. În spatele meu se vede templul lui Artemis, în partea din față este poarta de intrare din partea de nord. Foarte multe și foarte bine conservate. Haideți să vedeți cum este și prin spate, cum urcau spectatorii care veneau aici la reprezentațiile de teatru sau când venea șeful și le spunea la toți ce trebuie să facă a doua zi, ședința de dimineață. Spectaculos. N-am mai văzut până acum, n-am mai fost în partea din spate, am fost la Coloseum. Suntem la capătul dinspre nord al sitului arheologic. Ceea ce vedeți este intrarea din nord plus poarta de intrare. Se presupune că acestea, adică se presupune, așa se spune că s-au ridicat în perioada lui Traian, în anul 113. Toată partea de intrare este aliniată cu strada principală, să-i spunem, calea principală care se numește Cardo. Bineînțeles că pentru a susține 20.000 de oameni cu apă potabilă, romanii au construit 2 apeducte și un bazin și chiar niște fântâni. Le vedeți acum în imagini, cum ar trebui să arate. Dar pentru asta romanii erau foarte cunoscuți ca niște ingineri hidrologi extraordinari. Mai mult m-au mirat cei din Petra. Aceasta a fost plimbarea noastră prin situl arheologic din Geraș. La ieșire, e prin același loc prin care am intrat, ați văzut. Veți găsi foarte multe handcraft, tot felul de Produse. Da, picturi, sticlele cu... Nu știu că se le numesc neapărat locale, că nu sunt locale. Unele dintre ele sunt. Le găsești prin toată zona, Da. toată Iordania, da. Da. Specific, probabil, sunt sticluțele cu nisip și Da. care sunt umplute cu nisip din zonă și care întruchipează o cămilă sau Da, petra magneți, sau mai... puteți să vă luați un suvenir de aici. Intrarea în situl arheologic este 10 dinari dacă nu aveți Jordan Pass. Dacă aveți Jordan Pass,
acest sit arheologic este inclus în Jordan Pass. Pentru plimbare, rezervați-vă cel puțin 3 ore, puteți petrece aici o zi întreagă, ați văzut cât de mare și câte ruine foarte bine conservate are situl arheologic. Altceva ce să vă mai putem spune, interesant și important. Poate ar fi bine să vă luați un ghid, cu toate că în fiecare punct sunt panouri cu informații din care vă puteți informa. Nu cred că necesită mai multă Apă informație. la intrare dacă prindeți o zi călduroasă. Luați înainte din magazine sau așa, pentru că dacă nu este la suprapreț. Da, aici la intrare este mult asupra preț apa. Situl arheologic este al doilea ca importanță din Iordania. Nu merită să ratați dacă vă aflați prin Amman. E la 45 de minute, o oră maxim de mers cu mașina din Amman, deci foarte aproape. Noi ne continuăm. Dacă nu aveți mașină închiriată, sunt să o grămadă de tururi se organizează din Amman. Noi am încheiat plimbarea prin situl arheologic din Jerash. Mergem să mâncăm ceva repede, că e ora prânzului, și mai vedem un castel care de asemenea se află în apropiere. Am ajuns la Al Jun Castle, la fel inclus în Jordan Pass. Dacă nu, intrarea este 5 dinari. Este sus pe o colină. Da, este sus pe o colină și este unul dintre castelele care, bineînțeles, a rămas iară destul de... De fapt, nu întreg, că au reconstruit multă parte dintre ele. O să vă povestim sus despre istoria acestui castel. La intrare am fost întâmpinați cu căpșuni și corcodușe. Corcodușe. Dar da. exact așa a spus, că capșuni și corcodușe. La intrare, acolo, am trecut printr-un scanner și bineînțeles că eu le-am dat puțin de lucru. Trebuie să vadă fiecare cameră în parte, ce face, cum filmează pe noapte, pe zi, ce fac microfoanele, ce cu selfie stick-ul. E interesant. Am ajuns în fața intrării principale a castelului Alioli, Al Jun, cum s-ar spune, construit în anul 1183, la o altitudine de 1124 de metri, după cum vedeți în imagini. Principalul lui scop, construit bineînțeles de către turci, nu de otomani, de către turci. Construit în principal ca și funcție de apărare, în același timp era folosit și ca și poștă, adică pe aici tranzitau porumbei, opreau și plecau mai departe. Acum chiar nu glumesc, dar chiar era un loc de tranzit al porumbeilor călători care duceau mesajele, deci nu WhatsApp, nu SMS, nu altceva, porumbei, old style. Pe lângă acesta, el era pe ruta principală care trecea către Damasc, fiind la o asemenea altitudine, de aici puteau să apere mai bine această rută. Haideți să vă mai arătăm imagini din interiorul castelului și vă mai povestesc ceva. Gata plimbarea prin castelul Ajun. Am zis bine Ajun? Aiun. Aljun. Plecăm către Amman. E o distanță de aproximativ 70 de km. Se parcurge într-o oră jumate în funcție de trafic. Sau o oră 20 cu sau scurtături. Oră 20 cu scurtături. Mergem și după aceea ne plimbăm puțin și prin centrul Ammanului, ca și ieri. Mai vedem ceva. Poate reușim să mâncăm la unul dintre cele două renumite restaurante din Amman, încă n-am apucat. Da. Este ultima zi în Iordania. Vedem ce ne rezervă timpul. Și mâine, ceau. Am parcat panțărul la hotel și plecăm în plimbare către centru. De la hotelul la care stăm până în centru sunt 1 kilometru și puțin. Cred că în 15 minute parcurgem.
Ați văzut numele restaurantului, se numește Abu Hashim. Acesta, Al-Hashem. mă corectează Dori, Al Hashem se numește restaurantul la care am mers. Este, cred că, cel mai cunoscut din centrul Amanului. Nouă ne-a fost recomandat din foarte multe locuri, oricum vă este recomandat de la șoferii de taxi, Uber, driver, de la cei la cazare, oricine vă recomandă acest restaurant în Aman. Dacă pentru am văzut review-uri, avea peste 17.000 de review-uri. Da, așa se numește, așa se face comanda. Aici aveți mâncat cea mai bună mâncare tipică și tradițională, adică e vorba de hummus, hummus cu carne, văd, Deci ce? și cel mai bun falafel. Noi vom comanda acum ce vreți. Hai să vedem fiecare ce vrea. Ce scriem acolo? 1, 2 sau cât? Încep eu? Da, despre bread. Dar zice vrei că poate vom fi două. Hummus sigur luăm, nu? Hummus, sigur. Luați hummus cu carne sau fără? Hai să luăm un hummus cu carne și un hummus fără carne. Da. Am să scriem 1-1. Da. Normal. Da, 1. Un hummus cu carne și un falafel. Da. Sau Cu carne sau fără? Fără carne. fără? Mai vrei cartofi prăjiți? Hai să uit. Hai să încercăm și unul de la. Dai cu oil, cu ulei sau cu carne? Nu, cu oil. Fără carne. Vom mânca vegetarian astăzi. Deci un pate, Da? oil și mi-au și eu niște french fries, sau? Așa. Ia-ți un french fries. Ceai, apă sau Coca-Cola? Eu acolo, Da. Eu o să beau un ceai local, v-am mai povestit despre ceaiurile lor, combinația de ceai negru cu Cardamon. și multe alte chestii. Astea sunt lipiile, Deci tu ce așa vrei? cum le aduc. eu Eu vreau un ceai. Deci un ceai. Da, și Dori vrea Coca-Cola, dar puteți să-i spuneți Coca-Cola ăla să fie, poate vrea Fanta sau altceva. împărțim. Au fost foarte rapid, cred că am fost serviți în 3 minute după ce am dat comanda. Haideți să vi le arăt și să vă povestim. Aici este falafelul, care se spune că ar fi cel mai bun din Iordania. Humusul, Simplu, cu doar cu ulei de măsline. da, pe care îl știți cu toții. Aici este humus cu carne și aceasta se numește fatah. Este o mâncare de bază, la bază egipteană, care se face cu orez, usturoi. Aici cred că sunt și Pita, deasupra e... ceva pita alune. Da, mai crocat. Bun, Dori și-a luat și cartofi prăjiți. În general se mănâncă cu mâna. Așa am mâncat în toată Iordania. De data asta am primit lingurițe, dar asta am uitat să vă spun la celelalte dăți când am mâncat, că ei își rup bucăți de... Nu vreau să filmez vecinii de la alte mese, dar își rup bucăți din această pită și așa mănâncă humusul. Hai să mâncăm și vă spunem cum a fost. Asta este tot ce am reușit să... Acum așteptăm verdictul final, cât ne-a costat. Foarte bun, într-adevăr, falafelul și humusul ne-a plăcut foarte mult. Humusul cu carne, nu neapărat, dar humusul excepțional. Este fără carne, așa? Corect, original este fără carne. La Dori a plăcut falafelul și o să învețe să facă falafel, a zis. Îl filmăm. Ceea ce vedeți, nu v-am spus despre fețele de mese, nu există, sunt foarte practici. Aruncă o bucată de nylon, pentru că după aceea nu contează. Practic, Da, practic pentru... se debarasează foarte ușor, toată mizeria rămâne pe această chestiune și după aceea se aruncă și gata. Așteptăm să ne zică cât ne costă. Foarte faini oamenii, super drăguți, cea mai bună experiență de aici din Aman. Rainbow Street se numește minunăția asta și este un loc pe care vi recomandăm să-l vizitați. Poate chiar cel mai bine la apusul soarelui, pentru că sunt câteva restaurante cu rooftop unde probabil veți vedea un apus de soare minunat. Haideți să vă arătăm câteva imagini.
mod inedit de a pregăti înghețata. Ne-am întors în bazarul, să zic așa. Nu puteam să încheiem ultima seară în Iordania și Amman fără o plăcintă, cum îi spune? Cunafe. Cunafe, cum vreți să numiți? Da, are mai multe denumiri. Mergem să mai mâncăm o plăcintă, cine mai poate. Nu știu, cine mai poate, eu tot o să mănânc. Chiar dacă mi se va face rău. Nu ți se va face rău, că e foarte bună. Lavi și-a luat bonul. Cât a costat? Cât a costat? 0,75. 0,75 de dinari o bucată de cunafe. Celebra plăcintă cu brânză, puțin sărată. Crunchy, da. Asta este bucata lui Lavi. Thank you very much. Și totodată aici au o grămadă de alte dulcegării. Cea mai bună cunafe din Iordania se spune că este aici la această patiserie, să-i spun așa. Și că asta e small. Asta este bucata mică. Da. El mi-a arătat că e cât o palmă, aia mare, dar de fapt e... Poftă bună! Mulțumesc! Vă salutăm pe toți din centrul Ammanului. Vă mulțumim! Unde prețurile diferă de la un colț la altul. Da, vom face încă un video despre Iordania, un Q&A, în care vă vom spune mai multe în funcție de întrebările pe care le primim de la voi. Vă pupăm pe toți, obositor, Dar după câțiva kilometri și... Foarte fain oamenii. Exactly, like, share and subscribe. Da, după cum How he spuneau said. și ei, da, like, share and subscribe. Vă mulțumim că v-ați uitat. Sper că ați văzut toate vlogurile din Iordania. Dacă nu, vă recomandăm să vă uitați la ele. Like, share and subscribe, după cum zic și cei localnici de aici. Ne vedem în următoarele vloguri. Salutare!